Gramatica limbii engleze. Verbul. Mult succes la învățat! La verbele neregulate se recomandă învățarea pe de rost a următoarelor 3 timpuri: infinitiv, past simple și past participle. Exemplu: come, came, come. Give, gave, given. Go, went, gone. Particularități ortografice. Terminația persoanei a treia la singular, prezent simple, este es, când verbul la infinitiv se termină cu ch, sh, ss, o sau x. Exemplu: watch, he watches, she watches, it watches. Sau se termină cu ies când verbul la infinitiv se termină cu o consoană plus y. Exemplu: study, he studies, she studies, it studies. Particularități ortografice. Terminațiile la past simple și past participle. Dacă infinitivul verbului se termină în e, atunci terminația va fi de. Exemplu: arrive, they arrived. Dacă infinitivul verbului se termină într-o consoană plus ied, atunci terminația va fi ied. Exemplu: study, studied. La verbele cu terminația vocală plus consoană se va dubla consoana. Stop, stopped. Verbele din 2 silabe care la infinitiv au accentul pe a doua silabă vor dubla consoana finală. Prefer, preferred. Particularități ortografice. Forma în ing, ing. La verbele care se termină în e, acesta nu se mai pune în fața lui ing. Have, having. La verbele care se termină în vocală plus consoană se dublează consoana. Stop, stopping. Modal verbs, verbe modale. Verbele modale în engleză nu au infinitiv și nu se conjugă. Verbele modale în engleză se folosesc numai la present simple și past simple, plus verbul de conjugat la infinitiv. Modal verbs, verbe modale. He can play. El se poate juca. He could play. El s-ar putea juca. He will play. El se va juca. He would play. El s-ar juca. He may play. El are voie să se joace. He might play. El ar avea voie să se joace. He must play. El trebuie să se joace. He should play. El ar trebui să se joace. Iar interogativ: shall we play cards tonight? Să jucăm cărți diseară? Modal verbs negative. Verbe modale la negativ. He cannot play. He can't play. El nu se poate juca. He could not play. He couldn't play.
El nu putea să se joace. He will not play. He won't play. El nu se va juca. He would not play. He wouldn't play. El nu s-ar juca. He may not play. El nu are voie să se joace. He might not play. He mightn't play. El nu a avut voie să se joace. Modal verbs negative. He need not play. He needn't play. El nu trebuie să se joace. He should not play. He shouldn't play. El nu ar trebui să se joace. Atenție! Must devine don't have to sau doesn't have to. Exemple. He doesn't have to play. El nu trebuie să se joace. He doesn't have to play. Mustn't înseamnă nu are voie. He mustn't play. El nu are voie să se joace. Modal verbs. Pentru a folosi verbele modale și la alte timpuri, se folosesc așa zisele verbe înlocuitoare. Exemplu. Can se înlocuiește cu be able to. A putea, a fi capabil să. Will se înlocuiește cu be going to. May be allowed to. Must have to. Should be supposed to. Verbele be, have, will și do se folosesc în limba vorbită foarte des la forma prescurtată. La negativ, not devine N'-T. Exemple. Be. Forma întreagă este I am sau am I. Forma prescurtată apostrof am. Și așa mai departe. Have. Forma întreagă este I have. Forma prescurtată I've. I apostrof V-E. Și așa mai departe. Will. Forma întreagă este will. Forma prescurtată apostrof LL. Negativ will not. Forma prescurtată won't. Would. Forma prescurtată d. Would not. Forma prescurtată wouldn't. Do. Forma întreagă do not. Forma prescurtată don't. Does not. Doesn't. Did not. Didn't. Construcții cu infinitivul verbului. După următoarele verbe se folosește infinitivul. To agree, a fi de acord. I agree to call you. To call este infinitiv. To ask, a întreba. I asked you to come home. To come, infinitiv. To hope, a spera. I hope to see her soon. To see, infinitiv. To hurry, a se grăbi. I hurry to tell her the good news. To tell. To manage, a reuși. She managed to get there in time. Scuze, greșeală. Get, nu ger. G-E-T. To get, infinitivul verbului to get.
To offer, a oferi. I offered her to write the letter. To write, infinitiv. To refuse, a refuza. I refused to do what he wanted. To do, a face, infinitiv. To want, a vrea. I want to see all my friends. To see, infinitiv. To wish, a dori. I wish to play cards. To play, infinitiv. Construcții cu forma ing. După următoarele verbe se folosește ing. To admit, a admite. She admits calling her too late. To avoid, a evita. I avoid eating sugar products. To enjoy, a savura. I enjoy walking with the dog. To finish, a termina. They finish building the house. To imagine, a imagina. I imagine you coming home for Christmas. To miss, a lipsi. They missed Mom coming to visit them. To risk, a risca. We didn't risk coming too late. To suggest, a sugera. You suggest taking the bus? To go, a merge. I usually go shopping on Saturday. Unele verbe pot fi urmate atât de construcții cu infinitivul, cât și de forma ing. To begin, a începe. It begins to rain. It begins raining. To hate, a urâ. She hated to learn till late night. She hated learning till late night. To love, a iubi. Mother loves to cook. Mother loves cooking. To prefer, a prefera. Everybody prefers to fly. Everybody prefers flying. To start, a porni. I started to learn piano as I was 6. I started learning piano as I was 6. Răspunsuri scurte. Atenție! În engleză nu este politicos să răspundeți scurt numai cu da sau nu. Se răspunde cu o propoziție scurtă. Exemple. Are you ready? Yes, I am. Ești gata? Da, sunt. Do you play golf? Yes, I do. Joci golf? Da, joc. Did she call them? No, she did not. Ea i-a chemat? Nu, ea nu i-a chemat. Have you seen him today? Yes, I have. L-ai văzut astăzi? Da, l-am văzut. Can he play cards? Yes, he can. El poate juca cărți? Da, el știe, el poate. Bravo! Bravo! Vă recomand să faceți multe exerciții cu verbul. Pe internet sunt multe website-uri cu exerciții.